Bună și bun venit la unboxing-ul campaniei 7 de la Avon. Acum câteva minute mi-a ajuns coletul și am zis să fac cât mai repede unboxing-ul. Am desfăcut înainte cutia ca să nu pierd timp. Am avut un parfum Premier Lux pe comandă. Un șampon dintre acesta cu aloe și mușețel la 700 de ml. O pereche de sandale papuci, cred că se numesc mai bine zis papuci, destul de drăguțe, mărimea 37. Nu pot să desfac pachetul punga pentru că este pe comandă. O chitanță, o cremă de ochi de la Aniu Ultimate. Am avut 3 lacuri de unghi, tratament 5 în 1. Stați că desfac unul pentru că este al meu. Așa arată. Mi-a plăcut foarte mult cum arată în catalog și am zis că îl vreau și eu. Și dacă face bine și la unghi, este binevenit. O apă micelară de la NutraEffects. Asta am luat-o pentru mine, vreau să o testez. Am avut apă micelară de la Garnier și am zis hai să-mi iau și de la Avon de la NutraEffects. Am primit cadou un Avon Fame. Dacă îndeplineam condiția să am pe comandă o cremă NutraEffects sau Aniu, primeam un Avon Fame și am avut. Am avut un parfum Far Away. Un tratament cu acid. Un ruj. Mi se pare că ăsta a fost ultima dată în ofertă. Stați să văd nuanța. Red Glam F30 32600. Am primit cadou de la ei, nu m-am putut abține și mai devreme am deschis să văd cum arată. Un ceas. Așa arată, să-l scot și din punguță. Am mai fost în câteva punguțe ambalat și prima dată nu am știut ce e și am zis hai că-l desfac. Arată foarte drăguț și încă nu știu ce o să fac cu el, ori o să-l fac cadou sau așa ceva, pentru că nu prea port ceasuri. Am un ceas al meu acesta pe care îl port de când eram mică și cu el m-am obișnuit, că încă rămân. Și nu știu ce o să fac cu el, probabil o să-l fac cadou. Am îndeplinit condiția ca la 5 campanii să acumulez 1300 de lei. Acesta. Și am primit și parfumul Attraction împreună cu loțiunea de corp. Așa arată. Și loțiunea de corp. Ia să văd aici cataloge. Aici o cremă NutraEffects. Este și de zi și de noapte. Este o cremă gel. Aici kitul de mostre de la
Little Dress pe care o să-l și desfac pentru că este al meu. Am vrut neapărat să îl cumpăr. Ador parfumurile Little Dress. Am Little Black Dress, îl ador și am zis să văd cum miroase și acesta. Așa arată. Foarte frumos. Aici văd că e o descriere pentru fiecare parfum în parte. Ia să văd cum vă arăt. Acesta cred că este Little Last Dress, cel nou lansat. Black Dress, Red Dress și nu știu, ăsta este originalul, da. În fine, arată foarte bine și m-a atras din prima mostră asta și da, am cumpărat-o. Probabil o să-mi ceară și clientele mostre de la Last Dress, deci da. Și aici cataloge. Era să uit, aici mai am un fard lichid așa de la Color Trend. Este al meu, am vrut neapărat să încerc așa ceva. E prima dată când îmi iau asemenea fard, deci ia să așa arată și pe piele. Cred că o să vină minunat la ochi. Îmi plac fardurile astea de obicei, mai ales nuanțele sale, le ador. Așa. Și aici mini broșura campaniei 8. Avon te inspiră. Hai să răsfoim repede repejor. Aici costume de baie, ochelari. Pentru plajă, deja apar foarte multe costume de baie. O să vă dau să vă uitați așa în mare. Revistele le găsiți pe site, broșurile. Da. Niște sandalute drăguțe. Mi se pare că au mai fost sau au fost în broșura pentru reprezentanți în My Avon Magazine. Sandalele astea la fel foarte drăguțe. O geantă foarte drăguță. Pentru copii. Și aici văd că e ceva de gătit. Set pentru grătar la 90 de lei. Și aici să vedem ce e. Pentru laptop ceva cablu USB. Revista campaniei pe care cred că o știți deja majoritatea, așa că nu ne mai uităm prin ea. Și asta este broșura campaniei nouă. Hai să o răsfoiesc repede. Deci sunt atât de multe chestii noi. Cât de drăguț se vede fardul acela pe mână. Creioane cu doar 10 lei. Gelul de tuș.
găsesc mai repede ca să nu... Multe oferte, după cum știți deja. Poate o să fac un video separat dacă doriți cu prezentarea catalogului. Ei bine, asta a fost, dragile mele. Sper că v-a plăcut și v-a ajutat unboxing-ul meu. Pe data viitoare, bye!